Bine ați venit! Astăzi suntem în zona de coastă și de plajă din Kourion, Cipru. Pe coasta de sud a Ciprului, la câțiva kilometri de orașul Limassol, se află Kourion, o destinație fascinantă care îmbină istoria bogată cu peisaje naturale spectaculoase. Plaja și zona de coastă din Kourion sunt un loc perfect pentru cei care doresc să se bucure de frumusețea naturii și de farmecul Mării Mediterane. Zona de coastă este definită de stânci dramatice care se ridică deasupra plajei cu nisip auriu și ape cristaline. De sus, priveliștea este uluitoare. Întinderea nesfârșită a mării combinată cu nuanțele de albastru intens ale cerului creează o atmosferă de liniște și relaxare. Briza marină aduce un sentiment de prospețime, iar sunetul valurilor care se sparg de țări completează perfect această experiență senzorială. Plaja propriu-zisă este renumită pentru nisipul fin și atmosfera liniștită. Este preferată atât de localnici cât și de turiști. Apa este limpede și ideală pentru un not sau sporturi nautice. Plaja este dotată cu facilități moderne, inclusiv șezlonguri, umbrele și restaurante, care își oferă preparatele locale delicioase, precum și pește proaspăt și cu mese tradiționale. Ceea ce face ca această zonă să fie cu adevărat specială este și proximitatea site-ului arheologic Kourion, unul dintre cele mai importante din Cipru. De aici vizitatorii pot admira teatrul antic bine conservat și alte ruine impresionante cu panorama superbă a mării ca fundal. Este un loc unde istoria și natura se întâlnesc într-un mod unic, creând o experiență memorabilă. Un moment de neratat în Kourion este apusul de soare. Cerul se transformă într-un spectacol de culori calde, reflectate în apele mării. Privind acest spectacol de pe plajă, te simți complet conectat cu frumusețea pură a naturii. Fie că sunteți în căutarea unui loc liniștit pentru relaxare, a unei destinații pentru aventură activă sau pur și simplu doriți să explorați bogăția istorică a Ciprului, Kourion are ceva de oferit pentru toată lumea. Este un loc care te va încânta, indiferent de preferințele tale. Ne bucurăm că sunteți alături de noi și sperăm că v-am trezit curiozitatea. Dacă v-a plăcut acest video, ne bucurăm. Nu uitați să vă abonați la canalul nostru pentru mai multe creații artistice și să dați like postării pentru a sprijini munca noastră. Fiecare gest de apreciere înseamnă enorm pentru noi și vă invităm să urmăriți videoclipul până la sfârșit.